Câștigătoarea este Rodica Lazăr cu trofeul Magna din filmul Adelmea. Este primul trofeu Gopo din cariera Rodica Lazăr, aflată la fața de realizare din cariera. Deci, chiar există, adevărat. Ok. Sunt foarte, foarte emoționată. Vreau să spun că a fost o onoare să fiu nominalizată alături de voi, colegilor mele. Mulțumesc, Corneliu, Arancea, Tudor, Vlad, Catrinel, Patricia, Gabi, Margot, Kelly, iertați-mă, nu pot să mai continui. Tuturor din echipă, vă mulțumesc foarte, foarte mult. Mai zic ceva? Vreau să dedic acest premiu ficienilor. Mulțumesc! Felicitări!